Salut! Bine ați venit la un nou video. Să stau puțin mai încet pentru că doarme cineva și mă gândeam să facem astăzi un nou video pentru YouTube. Și nu uitați să vă abonați și să-mi dați like. Hai să vedem. Apăsăm pe ăsta. Este prima parte pe care o fac. Partea 1 este acum dimineață. Am mai multe case de lux pentru că îmi place luxul. Hai să mergem în această căsuță. Momentan să vedem ce mai este în ea. Iată pe Cătălina. Este vedem dacă avem brocană. Uite, avem aici și un pahar. Este vedem ce... Este vedem cafea. Bun, îl pun pe masă. Ok. Ia să vedem ce avem noi aici. Avem o casă frumoasă de lux. Fata mea, dar ce faci? Bine, mami, uite-se așa pe șezlongul ăsta. Ok, mami, mă duc până la etaj să vedem... Ai treabă, ia să vedem aici. Ia să vedem, wow, ce... Aici este dormitorul Elemei. Elema are un cadou? N-are. Asta e dormitorul meu. Hai să mă pun asta. O să vină Silvian să te ia. Bună, iubito! Bună, Silvian! Eu mă duc la etaj să văd ce este. Care e treaba? Ok. Să vii repede. Da. O să le întorc imediat. S-a întors, se uite. Wow, câți bani. Avem și noi un long hour. Nu e problemă, avem și noi bănuțul meu. Văd că mai avem bani. Mai avem numai 2 bacnote de bani. Ia și aur. Așa. Ia să mai mă la televizor. Ok, aici este baia. Aici este încă o cameră specială. Trebuie să vină Zaren. Bună! Hai, vină cu iubi. Da! Am un șoc? Da. Bun. Ia uitați casa noastră de lux. Cred că acesta va fi dormitorul lui. Eu mergem la copii. Aceasta îmi place mai mult. Ea este Sara, preferata mea. Mă punea să mic. Bun. Eu trebuie să plec. Unde? La cumpărături, că văd că aici e o viră frumoasă. Pa, pa. Da. Ce să mai zicem? Ia uitați. Aici trebuie să facem o vilă. Alegeți un loc. De exemplu, aș alege locul ăsta. Alegeți o casă. Nu știu care vreți. Aici sunt mai multe modele de case pe care le pot adăuga ca și casă. De exemplu, casa aceasta. Sau casa asta de copac. Nu, este de pe asta. Da, să fie și cu sufragerie. Aici e prima casă. Da, asta este Tocaboca de care l-am făcut gratuit. O să vă arăt și acum. După acest video, durează 50 de minute. Ia uitați ce frumos este sufrageria aranjată. Bucătăria exotică. O bucătărie frumoasă. Aici este încă un balcon. Cred că o să merg lângă o vilă de asta. Aici cred că va locui. Hai să facem încă o persoană.
Cred că o să fie un adult, așa. Culoarea pierii, originea pierii, așa rece, un negru închis. Cam așa, părul o să fie de... Aici merge la fete. Părul o să ai prea lung, prea ondulat. Sunt foarte multe tipuri de păr în care pot să le aleg. Așa mergem în culoarea părului. Roza joi. Ochii nu mai este mai voicoinaie. Zâmbește mai mult. Mergem acum la hainuțe, să alegem niște haine. Prea star, prea urât. Uitați câte hainuțe trebuie să iau. Eu și merge la bluze. Rochise. Prea mare sată. Prea... Asta e bine perfect rozul. Deci rozul e frumos. Eu aș alege rochisa asta că e foarte frumoasă și lungă. Mergem aici la șuță, la... Să aducăm o coroniță sau... Exact cum ne aici pot să fac mai mulți copii sau adolescenți. Ea este Eva. Da. Am făcut special pentru voi ca să puteți să mă urmăriți și pe Instagram, dar și pe TikTok, dar și pe Facebook. Mulțumesc. Cei care... Aceasta e căsuța mea. Hai să vedem. O să fac și de asta pe laptop. Da, eu am laptop. Mergem la etajul 3. Da, mergem și la etajul 3 să vedem ce mai e și pe acolo. Uitați, balcon, super mărișor. Aici e dormitorul părinților. O baie, încă un dormitor și acolo este o mică bucătărioară. Ia uitați, un dormitor pentru bebe. Hai să vedem dacă avem bebeluși. Are o fetiță pe nume Arzara. Arzara, uite cum stă. Eu plec, mami, să mă asigur că bebelușul e bine. Bine, mami. Acum plecăm la spitalul Toca-Boca să ne putem juca mai mult. Aici, la spitalul municipal din Toca-Boca. Să se un pic să întâmplă. Am revenit. Ia uitați. Ia un plângețic aici. Da, scuzați-mă un pic. Am găsit persoana. E o persoană drăguță. E o femeie foarte înaltă, frumoasă, cu rochie. O să jucăm și aici cred că o să adaug persoanele favorite, de exemplu ea. Însă am venit să iau bebelușul. Da, bebelușul ăsta, da. Gata, bebe, dați-mi și mie o gentuță dacă aveți. Are deja suzetă. Ok, goodbye, goodbye. Vorbesc și în accent limba coreeană, dar și în spaniolă, dar și în română și engleză, pentru că astea sunt limbele pe care le învăț.
Bun, mergem în acest multiplex, cum să spunem noi. Tocamex. Ia uitați, loc de muncă bine plătit. Ia uitați. Da. Am mai jucat Toca Boca anul trecut, dar am dat pe resetare telefonul și de asta n-am mai jucat Toca Boca. Mergem la vila. Avem încă 2 vile, 3 vile, 4, 5 vile. Proprietatea pe numele meu. Ia uitați. Wow, wow. Ce mă jucam când eram mică. O să ne grăbim puțin, pentru că o să merg și la biserică. Da, o să meargă mama la biserică, adică nu eu. Da. Poți să folosi... uite că a venit bebe. Da. Bun, o să las biberonul. Să nu trezești pe bebe. Nu, mami, nu, dar o să mă curc sus. Bine, pa! Eu mă duc la baie. O să fac un duș mai târziu ca să mă relaxez. Iată că bebe doarme, Evelina doarme. Am început prin dulap? Nu. Da. Ia să vedem câte minute avem. Asta e prima parte pe care o fac, pentru că vă dați seama. Ia uite ce casă are Evelina. Wow, avem și aici până... Avem și apă. Aici este plaja. Cam asta a fost Toca Boca. Dacă vreți să fiu partea a doua, scrieți-mi în comentarii. Mulțumesc!